Salutare! Astăzi sărbătorim 75 de ani de Porsche, 65 de ani de 911 cu Porsche Heritage și Porsche Museum. Suntem în Germania, în zona Hornbach, destul de aproape de granița cu Franța, ceea ce înseamnă că este specializată pe viticultură. O să vedem cum se produce vinul în această zonă. O să conducem 6 mașini de la muzeul Porsche. Avem un model prima generație, 901, cum ai putea să-i spui, un G-Series. Avem această mașină în care suntem noi, un 993 Turbo S. Avem un 997 Targa, avem un 991 și un 992 Carrera T. Cred că acest clip, având în vedere că vor fi 6 mașini, va fi mai mult de experiență, de sărbătoare și mai puțin de prezentarea fiecărei mașini în parte. Colegul meu va fi Vladimir din Republica Cehă, este și el jurnalist auto. Hi. How is the car? Really nice, really responsive. I love it. Exact. Și cel mai important, toate aceste mașini sunt alimentate de combustibili sintetici creați de către Porsche în Chile. O să vorbim mai târziu despre acești combustibili. Acum nu vreau decât să vă mulțumesc că ați făcut acest lucru posibil, pentru că voi care vă uitați la acest canal sunteți cei care au făcut acest lucru posibil. Vă mulțumesc, nu mai lungim, Mașini cu Luci Popa începe. Acum am trecut eu la volan la 993 Turbo S și e un pic scary așa prima dată când te urci într-o mașină a muzeului Porsche, că nu vrei să-i faci nimic, dar se simte mult mai modernă decât ai putea crede pentru o mașină care nu se mai fabrică din 1998. Ultimul Porsche răcit cu aer, 3,6 litri boxer 6, peste 400 de cai putere. Mașina asta e rapidă și în 2023. Coloana de direcție este fixă, nu se poate regla. În schimb, scaunele sunt full electrice, sunt moi confortabile. Cursa ambreiajului e foarte lungă, e kilometrică, însă nu trebuie să apeși ambreiajul la maximum. Prima dată am crezut că trebuie să apeși până la fund și după aceea să-i dai, dar ambreiajul mușică foarte sus, nu trebuie să apeși foarte mult. Și schimbătorul, cutia foarte precisă. Chiar trebuie să apeși foarte, foarte puțin, așa să-i dai bam la ambreiaj. E o mașină într-adevăr de condus. Deci pentru 98 mașina asta e destul de modernă. Deci are trapă, pilot automat, vitezometru digital. Și gândiți-vă că a apărut în 94. 993 a fost un 911 care nu s-a fabricat foarte mult timp, din 94 până în 98. Evident, cele 5 ceasuri Porsche. Și nu are turbolag. Aproape deloc. Aproape deloc. O chestie foarte interesantă, Nokia Sound Processing. Pe vremea când Nokia știa ce face. Direcția hidraulică plină de feedback. Și mașina se simte mică. Spre deosebire de modelele 911 din ziua de astăzi, se simte foarte, foarte mică. Dar e foarte rapidă, foarte precisă. Și pedalierul e un pic ciudat. Accelerația este moale, frâna e tare, ambreiajul e tare și sunt puse nu pe același plan. Adică frâna e pusă înspre tine, ambreiajul e pus spre față. Sunetul inconfundabil. Dacă o las un pic așa să vă arăt. E o plăcere. Și dacă vrei să faci rev match, să faci downshift, e foarte precisă după ce te înveți cu ea. Stai foarte jos. Mașina nu e deloc rigidă. Evident că poate prin București ar fi. O mașină întreținută, are 73.000 de kilometri, 73.504 km. Se simte super fresh. Aproape modernă. Are mult mai multe în comun cu 996 decât aș fi putut crede eu până acum. În fața mea avem un 911 S din 68 Targa.
și o să vedem toate modelele pe parcurs. Oglinzile sunt mici, ștergătorul ăsta, de fapt ștergătoarele, dacă stai foarte jos și ești cu un camin, îți stai un pic din vizibilitate, însă, ia uitați aici, eu sunt aproape afară, dar e o plăcere, un vis. Oglinzile sunt mici, dar suficient de puternice cât să vezi eleronul în spate, îl vezi și acolo și îl vezi și în oglinda din dreapta, ceea ce nu se întâmplă la multe mașini. Și n-ai cum să te abții, să nu îi dai așa câte o repriză sau să nu faci câte o schimbare de treaptă. Uite, ia să vedem, îi dăm a 5-a. Treptele nu sunt foarte lungi, cum sunt în general acum la modelele Porsche, destul de scurte. Și dacă îi dau a 6-a pentru prima dată la sub 2000 de ture, observăm că a scăzut și presiunea uleiului și dacă accelerez, uite acum nu se întâmplă nimic, are un pic de turbolag, dar după 2000 încolo își dă drumul. Și hai să vă mai arăt o chestie, da? A 5-a, 4-a, niște schimbări de treaptă sublime. Trebuie să schimbi repede la mașina asta, dacă vrei să te bucuri de ea, poți să schimbi și încet și atunci poți să apeși ambreiajul un pic mai mult, dar dacă vrei să schimbi destul de repede, trebuie să fii foarte rapid. Așa, cam așa. Volanul e subțire cu decupaje, așa cum le face Porsche, nu padele, nu automate, nimic. Avem un 997 cu Tiptronic mai încolo, dar Turbo S-ul e exact cum trebuie să fie, manual. Ce reprize! Evident că dacă o ții în ture, mașina zburdă. 993 se simte stabil, nu simți că ar vrea să piardă un fel tracțiunea, aderența, rămâne pe trasă. Direcția, evident, nu e la fel de rapidă precum la un model nou, dar chiar și așa e suficient de responsivă și de comunicativă cât să poți să te bucuri de ea și să mergi tare, să mergi într-un ritm susținut. Vreau să vă mai arăt așa un pic drumurile, pentru că sunt mici, sunt înguste, sunt frumoase, conjurate de natură. Avem mace de păr și mașina asta se simte în elementul ei, în elementul ei pe aici, pentru că e încă o mașină ce nu a fost neapărat afectată de criteriile de siguranță ale Uniunii Europene și te poți juca cu ea, o poți simți vie sub tine, te poți dezlănțui, să zic. Spre exemplu, da, răspunsul la pedale e bun acum la 2000 și ceva, însă dacă vrei să accelerezi, după 4000 efectiv explodează. Efectiv explodează. Cursa schimbătorului e un pic lungă, dar e aproape aici lângă tine, foarte aproape de genunchiul tău. Și per total specificația mașinii demențială. Aici sunt geamurile, comenzile pentru geamurile electrice și aici avem oglinzile electrice. Nu trebuie uitată nici cheia pe stânga, așa cum ne-a obișnuit Porsche, și sper că acești combustibili sintetici sau e-fuels, cum vreți să-i spuneți, să facă aceste mașini să trăiască încă 100 de ani de acum încolo. Sper din tot sufletul. Am deschis geamul puțin ca să auziți și voi câteva secunde motorul ăsta sublim, răcit cu aer, care sună un pic diferit față de cele noi răcite cu apă. Sper că s-a auzit bine. Ce tare! Ce experiență! Deci mașina este lipită de șosea. Nu vrea să piardă tracțiune, vrea doar să meargă, să mănânce kilometri și combustibil din ăsta sintetic.
e-fuels. E superbă. Este superbă. Acum nu știu dacă se vede, dar noi mergem acolo, unde e castelul acela sus. Fix acolo urcăm cu mașinuțele. Acum părăsim 993-ul, am fost la castelul Hornbach. O să vă povestesc câteva despre el atunci când suntem la volan, sau mă rog, când eu o să fiu în dreapta. O să părăsim 993 Turbo S pentru un Targa 4S 997.2. 345 de exemplare au fost făcute din 993 Turbo S, deci chiar e o mașină rară. A fost primul Porsche, dacă nu mă înșel, cu etrier galben, dar asta nu însemna că avea frâne ceramice, pentru că nu avea. Celebrele jante de turbo Aeroblade, sau cum vreți să-i spuneți. Admisia mică în comparație cu ceea ce găsim pe modelele noi. Eleron mare și evident motor spate ultimul răcit cu aer. Două țevi pe fiecare parte la evacuare și ducktail-ul ăsta imens așa. Ce am observat? 997-ul ăsta are ștergător, 993 are ștergător. Mai avem 991, acesta 50th anniversary, care nu are. Ștergătorul pe spate la 911 era opțional. Iar acum, dacă vreți să știți cum puteți să recunoașteți un model Targa ceva mai nou, nu primul, de la 996 încoace, este simplu. Observăm cum aici, al treilea geam este curbat, pe când la modelele Targa, mereu aici vom găsi un unghi drept. Deci așa îți dai seama de diferențele dintre un Targa și un model normal. Targa 4S 3.8 aspirat și fiind 4S, cred că avea undeva la 400 de cai putere, cam așa. Cam așa. Am făcut schimb de mașini, acum suntem în 997 Targa 4S, 997.2. De la 450 de cai turbo cu manuală la 385 de cai aspirat cu PDK. Primul Porsche 911 cu transmisie automată cu dublu ambreiaj. Am fost la castelul Hornbach, de acolo de unde am putut vedea toată zona asta frumoasă, toată zona viticolă. Am văzut unde s-au pus bazele drepturilor fundamentale ale Germaniei democratice. Am văzut primul drapel al Germaniei montat acolo pe castel. Negru vine de la vremurile negre, roșu din steag vine de la lupta cu Napoleon, care a fost una sângeroasă. Această zonă a aparținut Franței la un moment dat în istorie, la începutul anilor 1800. Nu sună rău. Și galben, epoca de aur, asta în care trăim acum. Și aurul, pentru că nu e chiar galben, e auriu, din acel drapel era construit din aur adevărat, cusut manual. Acum mergem la o cramă, mergem să mâncăm și să conducem 997. Hai să vă arăt un pic interiorul mașinii, acum cât timp mergem la cruzăreală. Schimbătorul PDK-ului îl avem aici, o să vorbim un pic despre acționare când o să conduc eu. Butoanele Sport, Sport Plus, suspensie, evacuare și PSM, off, Porsche Stability Management, off. Am avut navigație pe mașina asta, suporturile de pahare deja tradiționale la 911. Aici un torpedou destul de adânc, buzunare destul de micuțe, airbag, sistem de sonorizare Bose, aceleași butoane de deschiderea geamurilor precum la 993. Aici avem o scrumieră și o brichetă și mai avem o priză de 12V băgată aici, ascunsă la pachet cu, avem USB, iPod și AUX pentru o mașină care a apărut în 2008, 997.2-ul. Ai loc și în spate pentru ce mai ai nevoie. Per total o mașină modernă, adică te urci în ea și nu simți nevoie de mai mult. Poate de un Apple CarPlay, dar ai și spații de depozitare, ai și sport chrono,
997 a fost într-adevăr primul 911 cu adevărat modern, iar 997.2 cu atât mai mult. Dar o să mai povestim când mai conduc și eu. Nu trebuie uitat nici acest tip de model Targa. De la 993 s-a adoptat acest tip de acoperiș Targa, în sensul că avem un plafon de sticlă ce culisează, un fel de trapă un pic mai mare. La 991, dacă nu mă înșel, s-a revenit la sistemul acela superb. 997 cred că a fost ultimul care a avut acest tip de plafon. Mașina era cam cu 60 de kg mai grea decât un 911 normal. Iar în ceea ce privește rigiditatea torsională n-a fost neapărat o problemă, pentru că la 997 focusul s-a pus pe modelul cabriolet. Deci întâi s-a gândit modelul cabriolet să-l facă rigid din punct de vedere structural, automat cupeul și targa mai rigide, fără prea multă inginerie din fabrică, să zicem așa, din calitățile intrinsece al unui plafon fix, mașina a devenit mai rigidă automat. 997 a fost intrarea Porsche în epoca modernă, să zicem așa. Făcuseră ceva bani cu noul Cayenne la vremea respectivă. Aveau un parteneriat ceva mai puternic cu grupul Volkswagen și ăsta este primul 911 modern, să spunem așa. S-a renunțat la farurile tip ouă prăjite de la 996, faruri care mie îmi plăceau. Dar aparent am fost singurul, pentru că la 997 au revenit la farurile ovale. Forma în sine nu e foarte diferită de 996. Ei s-au apucat de dezvoltare în 1999, atunci când 996 abia era intrat în... Bine, abia. Era de ceva timp intrat în producție. Cred că după facelift-ul 996 s-a apucat direct de 997. Mașina e un pic mai lată, e un pic mai rigidă, mai modernă. Și odată cu facelift din 2008, mașina asta fiind construită după acel facelift până în 2013, au apărut mai multe modificări, printre care primul motor, după ce că era cu răcire pe apă, primul Porsche cu răcire pe apă, primul 911 cu răcire pe apă, a venit și transmisia automată PDK, Porsche Doppel Cuplus Getriebe, cu 7 rapoarte făcută de ZF, care schimba mai rapid decât Tiptronicul cu 5 trepte de pe vechile 997-uri. Și chiar și acum, la 15 ani de la lansare, mașina încă schimbă bine. Nu schimbă fulgerător așa cum schimbă noile modele, chiar și pe Sport Plus, dar într-adevăr reușește să fie un mare salt înainte. La modelele cu tracțiune integrală s-a pus acea bandă între stopuri. Modelele cu tracțiune integrală, cum e și asta, Targa a venit doar cu tracțiune integrală, s-a lățit un pic și mașina. Există o diferență de lățime între tracțiune spate și tracțiune integrală. Turbo a avut și el câteva premiere. Prima turbină cu geometrie variabilă pe o mașină pe benzină. A existat primul, de fapt nu primul, dar un nou GT2. GT3-urile, GT3 RS-urile au fost revoluționare la vremea respectivă, iar 997.2 GT3 RS a fost primul model care a avut motorul de 4 litri Metzger pe el. Noi avem aici 4S cu 385 de cai putere, care chiar și în zilele noastre, apropo, 385 de cai are acum 992 în varianta de bază. Și nu cred că ai nevoie neapărat de mai mult. Chiar nu cred că ai nevoie de mai mult. Mașina se simte modernă, se conduce cât se poate de modern. Nu avem padele în schimb. Am avut sistemul ăsta cu schimbătorul aici fizic, cu minusul spre mine și plusul în față, ceea ce înseamnă că la retrogradare, atunci când tu frânezi și vrei să schimbi înainte, inerția corpului se duce în față. E bine, Porsche a fost criticați pentru aceste lucruri și pentru tipul acesta de schimbare. Adică te-ai aștepta ca scrie plus aici, minus aici, să apeși în sus și în jos pentru retrogradare, dar nu e. Sus apeși pentru plus și dai ca și cum ai dat de o padelă pentru minus. Dar acestea cred că erau singurele dezavantaje. 997 a fost primul 911 cu parchetul Sport Chrono
aici. Iar la facelift evacuarea a fost îmbunătățită cumva, să se audă și mai bine murmurul celor 6 cilindri boxer, în special la turații mari. Și vreți să vă auziți? Și eu vreau să aud. Vedeți? Reflexul în sine să dai treapta următoare către mine. Am greșit, dar așa e când mai toate modelele acum, inclusiv cele Porsche, au acest tip de sistem. Direcția e grea. Încă hidraulică pe 991. S-a trecut la direcție electrică, încă plină de feedback. Mașina nu e foarte rigidă. Toate mașinile de aici au anvelope 2023. Și nu știu cum au găsit cei de la Porsche Michelin Pilot Sport 1 făcute anul ăsta, în 2023. Chiar nu știu. Poți să o pui unde vrei, ai tracțiune berechet, cuplu abundent, mai ales la turații mari, și mașina se rotește mai bine decât ai crede. Acesta este unul dintre cele mai grele, dacă nu chiar cel mai greu, Porsche 911 997, și cu toate astea încă se simte plantat, agil, se simte o mașină sport, cu doar 380 de cai putere. Acum poți să-ți cumperi Audi RS3 cu 400. Am fost la o cramă, am văzut cum se face vinul pe stil vechi, folosind o bacterie vie de 350-400 de ani, că nici ei nu mai știu. Am fost la o degustare de oțet, de mai multe feluri, evident. Și cei de la cramă spun că ei n-au nevoie să vândă mult vin și să vândă mult oțet, că ei vor să rămână o firmă mică. Nu au fost afectați de COVID, nu au fost afectați de schimbări economice, ei își fac treaba și este o afacere de familie de sute de ani. Proprietarul era și primarul din acea localitate și ei locuiesc în aceeași casă începând cu 1602. Acum am schimbat mașina, suntem în 911 991 50th Anniversary. Mașina care se comemoreze 50 de ani, adică mașina care a apărut în 2013, dar la client a ajuns prin 2014. Și cam așa se aude. Mi-a zburat telefonul cu GPS-ul. You have arrived. Ok. Da. Noi sărbătorim 60 de ani de 911, deci mașina asta e făcută acum 10 ani și nu și arată vârsta bine, are 3000 de kilometri. Era bazată pe Carrera 4S și când o să o conduc eu o să vă povestesc mai multe. Acum, dacă vreți, vă arăt un pic interiorul, pentru că e ceva interesant la acest interior. 911 Limited Edition 0000 of 50. Deci au fost făcute 1963, dar de fapt au fost făcute 1964. Primul exemplar, seria de șasiu 0000, este a muzeului Porsche și noi conducem fix această versiune. Deci, dacă noi o facem praf, nu va mai exista alta. Este unică. Costa undeva la 121.000 de euro mașina și era bazată pe 4S, dar o să vă mai povestesc eu câteva lucruri în plus. Avea luminile de la ceasurile de bord verzi, așa cum vedeam la vechile modele. Are ceasurile albe, are tapiseria asta parțial textilă, care e absolut demențială, mult mai bună decât orice tapiserie de piele pe care am văzut-o eu vreodată. Nu se încinge. Erau 3 culori disponibile, gri, gri și negru. Asta este Graphite Grey, una din aceste culori.
Și avem o manetă de PDK similară cu ceea ce găsim la 997. Scrie Carrera aici, de făcută pe Carrera S. Aveam ecrane în volan și pentru prima dată padele pe 911. La interior ce să vă mai arăt? Sport Plus, Porsche Dynamic Chassis Control, ESP off, evacuarea care se aude demențial, eleronul pe care îl poți ridica și plafon din Alcantara pe exemplarul acesta de neprețuit. Sport Chrono, tot așa cu ceasurile verzi și abia aștept să o conduc și eu. Are recording right now. Bun. 991 ediție aniversară, 50 de ani. 991 a fost așteptat foarte mult pentru că se știa că va fi ultima generație aspirată, dar cu toate astea s-a trecut la o platformă nouă și implicit la o direcție full electrică. Și acum imediat îți dai seama de diferență. Când sar din 997 991, automat direcția e ceva mai ușoară, tot rapidă, dar un pic mai puțin necomunicativă. În special americanii au avut o problemă cu asta. Mașina a apărut în 2011. Asta este varianta aniversară de 50 de ani. A apărut la sfârșit de 2013 la salonul auto de la Frankfurt. Ce avea din punct de vedere estetic? Păi, în primul rând, era mai joasă cu 10 mm. Porsche Active Suspension Management în standard, deci suspensie adaptivă în standard, Porsche Torque Vectoring în standard. Oglinzile astea Sport Design veneau în standard și era bazată pe Carrera S, ceea ce înseamnă 3.8, boxer 6, 400 de cai putere, 440 Nm, manuală sau PDK, depinde cum voiai. Opțional exista un power kit care ducea puterea la 430 de cai, adică fix cât avea să aibă GTS când urma să apară prin 2016, cred, sper să nu mă înșel. Direcția e rapidă, dar într-adevăr o simți că este electrică. Cu toate astea, ea se simte ușoară. Mașina se simte ușoară pentru că acesta este artificiul prin care producătorii în ziua de astăzi ascund masa mașinii, prin direcția electrică și o servoasistare din asta destul de puternică. Nu vine să cred cât de rapidă este prima generație de Porsche 911 și șoferul din față e destul de bun. Evacuarea asta Sport venea în standard pe 50th anniversary, ceasurile verzi, acele albe, Sport Chrono și un răspuns la pedală sublim. Un răspuns la pedală de aspirată. Versiunea în standard, versiunea de bază, care avea motor 3.4 de 350 de cai, primeai doar 5 cai în plus față de 997.2 în versiunea de bază. Aici primești 15 cai în plus, dar motorul e altceva. E altceva și din punctul de vedere al sunetului. PDK-ul, cutia cu dublu ambreiaj, este mai rapidă, un pic mai brutal, aș spune eu, când mergi tare cu mașina. Poziția la volan excelentă, scaunele un pic mai confortabile dacă e să mă întrebați față de 997. Volanul rotund, padelele ușoare. Ce am observat? Eu am condus de curând un 991.2 care avea padelele astea mai rigide cum sunt la 992. Aici ai niște padele ușoare. Au click satisfăcător, sunt unde ar trebui să fie, însă se apasă mult mai ușor față de un 992 sau 991.2. Ce drum! Ce drum! Dar și domnul din Finlanda cu 911, prima generație, merge destul de ok. Are ceva sânge în rulment, domnul. Bine, ei oricum învață să conducă mult mai bine decât noi și știu să controleze mașinile. Dar am așa impresia că drumul ăsta va fi preferatul meu dintre toate mașinile. Apropo, ediția asta aniversară e mai lată. Are caroseria de pe Carrera 4S, deși el este un Carrera S, tocmai ca să aibă un pic de stabilitate și probabil să-i dea aspectul ăsta un pic mai feroce. Elementele cromate sunt și ele specifice acestei versiuni, la fel și jantele pe care le-ați văzut, care imită fux. Merci.
Mi-ar fi plăcut să fie manuală? Da, pentru că aici au introdus cutia manuală cu 7 trepte și eu încă nu am condus-o pe nici o variantă. Pe niciun model nu am condus această cutie. Mâine vom conduce prima generație G-Series și 911 Carrera T, adică GT3-ul omului mai chibzuit cu buzunarul. Dar partea asta a clipului vă las cu sunetul sublim. Am ajuns într-o parcare de benzinărie, doar că noi nu o să băgăm benzină în mașinile astea pentru că ele merg cu acei carburanți sintetici, cel puțin mașinile de muzeu. Nu știu de Cayenne-urile astea GTS și Turbo S în care sunt oamenii de la Porsche. Însă, mie mi-a venit o idee. Apropo, mișto jantele astea ce imită Fuchs. Jantele Fuchs. Mi se pare că avem Fuchs pe... Da, avem Fuchs acolo pe S22 și da, pe G-Series. Însă, vreau să văd o chestie. Mă, dacă tot sunt carburanți sintetici, 98 evident, cum miros? Cum miroase în rezervor? Ia, haideți cu mine. Miroase puțin a benzină, însă nu așa strong cum ar mirosi benzina normală. Nu știu dacă e de la faptul că mașina are sistem din acela să nu poți să bagi motorine și mai atenuează puțin din miros, dar i-am mai băgat nasul prin rezervoare și mirosul de benzină normală e mai strong, mai puternic. Ăsta e puțin atenuat. O avea legătură? Habar n-am. Suntem în dimineața zilei următoare și astăzi sunt un pic mai norocos și un pic mai ghinionist. Un pic mai norocos pentru că astăzi ajutăm un jurnalist din Israel care nu se descurcă cu transmisia manuală și conducem noi mașinile pentru el. Ceea ce înseamnă că eu trebuia să fiu pasager în Carrera T, dar eu am condus 911 S-ul ăsta 2.2 până aici. Fabuloasă mașină. O să o mai conducem o dată, o să povestim despre ea atunci. Efectiv, am fost aruncat la volan, ia și conduc. N-am avut ce să fac, să deschid camere, să nimic. Acum mergem în Carrera T. În 992 Carrera T o să conduc eu. Și surpriză, și asta e manuală. Yes! Yes! În sfârșit conduc și eu cutia cu 7 rapoarte manuală. Doamne Dumnezeule, eu ieri nu m-am uitat deloc în Carrera T, știind că e automată, crezând că e automată, și ca să am cea mai mare surpriză astăzi de cutia asta. Nu-mi vine să cred. Bine, eu am trecut din 911S în asta. E normal să fie o diferență. Dar cutie manuală ca asta doar pe GT3 mai găsești. Sau pe alte modele Porsche. Ce cutie! Băi, băiatule! Și după cum vedeți, autoblip-ul este oprit. Mă deranja, cine e, bă? Nu făceam rev match-urile corecte. Și după aia mi-am să aminte, bă, GT3 are autoblip. Și asta ar trebui să aibă. Și l-am dezactivat. Și acum tot ceea ce înseamnă schimbat de treaptă de viteză se face de către subsemnatul vostru Lucică Popică. Ia fiți atenți aici, rev match. Vum! 4-a, 3-a. Ha, collision warning. Și i-am dat și pe comandă vocală. Îmi zice că m-am apropiat prea tare de bunicul. Cum e Carrera T-ul ăsta? Carrera T-ul e în esență versiunea de bază. 385 de cai, 3 litri benzină, turbo 6 boxer, injecție directă. Dar nu vine să cred. Doamne, cum e mașinuța. Însă, printre lucrurile pe care le vei găsi în standard sunt cutia manuală cu 7 trepte. Nu o găsești pe Carrera normal, pe Carrera 2, doar pe Carrera S, 4S, GTS și așa mai departe. Pe Carrera de bază nu există. Deci cutia manuală cu 7 trepte. Nu mai ai scaune spate. Ai un Carrera fără scaune spate. Deci mașina e mai ușoară. Ai suspensia un pic mai sportivă. Și evacuarea asta
Sport în standard la pachet cu Sport Chrono. E un fel de best hits, best of hits sau cum vreți să-i spuneți, doar că în versiunea de bază. N-ai nevoie, tăticule, n-ai nevoie de mai multă putere când ai o asemenea cutie. Mașina asta este o armă, e o armă. Uitați-vă cum schimbă, deci rev match-uri perfecte. Bună și de heel and toe. Sharp left. Tracțiune spate, deci nu există Carrera 4T. Totul trebuie să fie cât mai ușor, cât mai direct. Direcția este și ea rapidă. Sharp left. Sharp left. Au îmbunătățit feedback-ul la direcția asta, servodirecția electrică. Scaunele sunt incredibile, textil, așa, similar cu ce am regăsit la 50th Anniversary. Un pic de piele, dar te țin mega bine. Poziția la volan este joasă și nimic nu este mai bun pe lumea asta decât un volan GT Sport modern de la Porsche. Doamne, de ce trebuie să trecem pe electrificare când au reușit să rafineze atât de mult? Ok, treptele sunt un pic lungi, adică, na, te joci așa printre trepte doar dacă vrei, că dacă vrei să conduci sportiv îți trebuie a doua și maxim a treia, nu-ți trebuie mai mult. Ah, ce mașinuță! Uhu! Bă, da, ce-i dă și Carrera 3.2 ăsta din față. Și da, mașina e lată, o simți lată, dar e atât de direct, atât de ușor de pus pe trasă, atât de ușor de controlat. Simți ce se întâmplă cu spatele mașinii mai bine decât la 991. Chiar simți. Chiar simți. Ah! Și da, este o mașină supraalimentată. Ceea ce înseamnă că vei avea un turbolac mic ca puța de furnică. Însă modul în care livrează puterea după aia este cât se poate de, hai să nu zicem aspirat, dar e ceva. Și ia fiți atenți aici cum se aude motorașul ăsta cu geamul un pic deschis. Ea. Pune o evacuare dacă nu-ți place. Ce bijuterie au făcut cei de la Porsche cu Carrera T. Am condus GTS, am condus GT3, am condus Targa 4S, am condus cam tot ceea ce puteai să conduci de la generația asta de 992. Dar undeva acolo, la baza gamei, e asta. Da, noul PCM, climatizarea nouă. Nu trebuie să renunțe la Carrera T, nu trebuie. Efectiv, nu trebuie. Okay, so yeah. I was talking in English. So. Yeah, no problem. Yeah. Suntem în 911 Cabriolet G-Series 3.2 Carrera din 1984. Deci o mașină care a apărut la 21 de ani după primul Porsche 911. 2 decenii. Cu toate astea, mașina încă folosea cam aceeași platformă. Era un fel de facelift. Este generația a doua neoficială, să-i spunem așa. Super drăguță mașina și ea este întreținută, 47.000 de kilometri. Am urcat la o stație meteorologică aici în Palatina. Am văzut cum se înregistrează datele meteo. Am văzut Frankfurtul de aici. Deci poți să vezi la peste 100 de kilometri din vârf de acolo, unde ați văzut niște imagini. Și acum mergem să mâncăm ceva. Până atunci vreau să vă arăt puțin din interiorul acestei mașini. Deci cam așa arăta un Porsche în 1984. Sunt câteva detalii foarte interesante, printre care asta. Are navigație modernă. Porsche
Oferă pentru modelele vechi navigație cu Bluetooth, cu muzică, cu cam tot ce vreți. Cred că de la 996, de la 996 de la 993 încoace oferă și Apple CarPlay pe modelele sale, ceea ce este foarte mișto. Mașina are o specificație foarte drăguță, volanul mai modern, ceasurile, evident cele 5 ceasuri tradiționale, încălzire, iar aici avem dezaburirile ale mașinii. Cutia este cu 5 rapoarte, spațiul de depozitare, aici avem clasicul torpedou, difuzoarele. Ceea ce e interesant este că deși sistemul media și de navigație, că dacă ne uităm la map, observăm că avem navigație foarte tare cu două carduri, unul pentru hartă, unul pentru muzică. Boxele sunt cele originale, ceea ce înseamnă că tu asculti muzică modernă într-o mașină cu boxe destul de vechi. Și mai arăt un detaliu interesant. De aici închizi, de aici deschizi ușa, adică o încui și o descui. Iar butoanele de geamuri au rămas aceleași, sau mă rog, cred că de aici au început cu geamurile electrice. 84 geamuri electrice și nu cred că avem pe asta aer condiționat. Dar cam așa arată, dacă mergi de capotat, bancheta arabatată și cam așa arată mașina de la spate. Oglinda e una normală și cea din față. Cea din față cred că are o oglindă modernă. Când o să o conducem o să vă mai povestesc două, trei lucruri. Scaunele sunt foarte confortabile, pe când cele de pe primul 911 erau și ele moi, dar nu erau la fel de confortabile. Astea te și țin. Bănuiesc că ar fi fost niște scaune sport și se vede forma lor a rămas chiar și la modelele noi, modelele moderne. Evident, motor răcit cu aer 3.2, 200 și ceva de cai putere, nu mai țin minte, undeva între 220-260 de cai putere. Deci nu e o mașină lentă, în niciun caz. Trebuia să sar în Carrera 3.2, dar pe aia o să o lăsăm la final pentru că a trebuit să sar din nou în 2.2S. Primul 911, bine, asta e versiunea S, e din 1968, o versiune un pic mai puternică, dar acesta este primul body style, primul 911 sau 901, cum a fost prezentat pe 12 septembrie 1963. Astăzi este 12 septembrie 2023. Mașina a fost arătată acum 60 de ani și câteva ore. Și acum eu o conduc. Citeam o revistă Autocatalog 2002 și spunea la anul să vedeți că sărbătorim 40 de ani de Porsche 911. 20 de ani mai târziu, iată-mă pe mine sărbătorind 60 de ani de Porsche 911. Avem un motor răcit cu aer, 2,2 litri, 180 de cai putere, un motor aspirat, un motor rudimentar pentru zilele noastre, dar avansat pentru vremea respectivă, motor cu injecție, pe o mașină ușoară care se poate conduce aproape la fel precum una nouă. Avem o cutie manuală cu 5 rapoarte, însă este dogleg. Încep cu a întâia aici, a doua este drept, a treia este drept în jos, a patra este în dreapta și a cincea este în dreapta. Doar a întâia și marșarierul sunt spre stânga. Deci toată mișcarea 4-3-3-2 și 2-3-4 este făcută, cum să spun eu, foarte liniar, nu trebuie să o gândești. Evident, nu este cea mai precisă cutie din lume, evident, este o cutie veche de 55 de ani, dar se potrivește cumva cu aspectul mașinii. Avem versiunea Targa. Targa ce înseamnă? Înseamnă că nu avem acoperiș. Înseamnă că acoperișul se montează în portbagajul din față, se montează plăc, foarte simplu. Iar această bară are rol de bară de rigidizare și a fost refolosită la noile generații. Avem o singură oglindă, doar pe stânga, nu avem oglindă pe dreapta. Știu asta pentru că am condus mașina asta în NFS Porsche de 1000 de ori. Știu și cum se manevrează, știu și ce ruliu are. E o mașină ce se conduce din, nu știu cum să spun, din suflet, așa. Virezi ușor, accelerezi ușor, frânezi ușor, nu are servodirecție, nu are servofrână, dar este foarte îngustă și ai cumva o oarecare precizie. Scaunele sunt un fel de scaune scoică, dar nu aveau tetierele care au devenit deja legendă, tetierele integrate. Volanul era un pic schimbat față de versiunile primele, 1963, 1964. Avem alt
alt buton pentru claxon. E într-adevăr un moment special. E ceva romantic când a conduce un 911 răcit cu aer din era asta. Steve McQueen, Hank Moody și multe alte personaje sau persoane ale vremii conduceau un astfel de 911. Performanțele sale erau bune pentru vremea respectivă, ba chiar Porsche a concurat alemán cu un 911 din generația, cu mai multe 911 din generația asta. Și cu toate că prima victorie la Le Mans, pe ansamblu, victorie la general, a venit în 1970 cu 917. 911 tot are istoria asta de model de competiție. Avem comenzile specifice vârstei, cu radio blau, cu cele 5 ceasuri, 911S scrie acolo. E o experiență interesantă. Mașina nu se conduce și nu știu dacă se vede, dar eu chiar nu mă chinui să merg cu ea. Chiar deloc. E foarte ușoară, foarte ușor de condus. Mai puțin la plecarea de pe loc. Dar odată ce mergi cu mașina, direcția tot un pic grea este, dar este plină de feedback, că nu avem servodirecție. Cheia este tot pe stânga, evident, ca la orice Porsche. Porsche deja concura la Le Mans în anii în care a apărut mașina asta. Butonul de avarii se află aici, cel de faruri, climatizarea sau, mă rog, ventilatorul. Și dacă voiai puțin aer proaspăt în 911-le tău, trebuia doar să faci așa. Deci, odată îl închideai, îl încuiai, după aceea când îl descuiai, doar îl împingeai așa și aveai aer curat. După aia, dacă vrei să-l închizi, îl închideai așa și îl încuiai așa. Momentan suntem în oraș, nu se conduce așa de rău mașina. Nu pot să spun că e obositoare, poate fi folosită ca o mașină de uz zilnic. Mă miră cum centurile încă te țin foarte bine și te țin bine în scaun. Și scaunele astea scoică te învăluie bine, chiar dacă cele din Carrera 3.2 din 1984, din G-Series, sunt un pic mai confortabile. Și uitați-vă cum merge mașina pe combustibil fosil, o mașină veche de 55 de ani pe combustibil sintetici, pardon. O mașină de 55 de ani care merge pe e-fuels. Și cum merge o mașină ca asta pe combustibil sintetici? Merge foarte bine, puterea este livrată foarte ușor, avem un Boxer 6 de 2,2 litri, cu o inerție destul de mică a motorului, dar și mașina este ușoară, așa că se turează foarte, foarte ușor pentru o astfel de generație de motoare. Combustibilii sintetici sunt, sau e-fuel, sunt de fapt combustibili sintetici produși din dioxid de carbon și hidrogen prin metode regenerabile. Ceea ce înseamnă că dioxidul de carbon pe care mașina îl produce arzând acest carburant îl compensează pe cel ce s-a luat din atmosferă pentru a-l produce. Și astfel, deși Porsche dorește să meargă pe electromobilitate în viitor, mașinile care sunt deja în circulație trebuie să meargă cu ceva. Așa că există soluția asta a e-fuels. Costă cam 10 euro pe litru. Deci la un rezervor de 5 litri, cam 500 de euro. Dar este dovada că ei funcționează. Dacă se vor ieftini pe viitor, nu vom ști. Dar să sperăm că da. Iar acum, în cinstea lui 911, la mulți ani, foarte controlabilă mașina. Evident, nu vrei să iei piciorul din gaz într-un viraj pentru că se va crea efectul de pendul, dar este surprinzător de plăcută. Să apeși tare pe frână că nu ai servofrână. Ui! Și pe un drum virajat nici nu ți-ai dat seama că mașina are 55 de ani. Ui! Ce drum! Ce mașinuță! Ia, rev match! Rev match cu 911. Ah.
ajungem la G-Series Carrera Cabriolet, care este, după cum am spus, un fel de facelift neoficial. Tot prima platformă, dar mașina e mai lată, are anvelope mai late, motor mai mare, mai puternic, 204 cai putere, 150 de kW. Răspunsul la pedală e mai bun decât la prima generație. Avem o direcție care se ușurează la viteze mari, surprinzător, dar odată ce încarci fața se întărește. Dar la ambele simți așa cum atunci când apeși pedala de accelerație, simți cum dai aer plămânilor mașinii. E o senzație foarte mecanică și motorul, având două versiuni fără acoperiș, motorul sună mai mult din admisie decât din evacuare. E destul de ușor de condus, se simte mult mai modernă, dar lipsa rigidității torsionale totuși o simți, mai ales pe denivelări. Dar cu toate astea, saltul de 20 de ani, rețeta s-a păstrat cu volanul subțire, poziția joasă, motorul în spate. Nu au vrut să renunțe la această rețetă. Și când au vrut să înlocuiască 911 cu 928, clienții au zis dați-ne 911. Așa că generația a continuat cu 964, 993. Dar asta, G-Series, a fost rafinarea platformei originale, perfecționarea rețetei 911. Acum Porsche spune că dacă nu inovezi, nu ai tradiție. Dacă nu ai tradiție, n-ai ce să inovezi. Și așa un cerc ne-au prezentat nouă la o prezentare. Și într-un fel, așa este. Dacă la S2.2 pedala de frână era mai tare, aici e un pic mai moale. Direcția e un pic mai rapidă. Chiar dacă fluctuația de tărie este destul de mare. Mașina are 47.000 de kilometri și chiar se simte destul de bine. Nu îi simți vârsta cumva. Așa că iată-le, cele 6 modele Porsche 911 pe care le-am condus în această minunată călătorie. Mai am doar 964 și 996 să conduc și voi fi completat toată gama. Voi fi trecut prin toți cei 60 de ani. Bun, am găsit un drum ceva mai pitoresc și vreau să vă arăt așa cum se simte mașina asta, cum se conduce așa mai pe liber și cum se aude motorul. Ce-mi place la mașinile astea fără servofrână e că cât îi dai, atâta pune frână. Frânele sunt bine puse la punct, evident, mașina încetinește, că nu îți faci griji. Asta e magia unui Porsche cu motor răcit cu aer. Sunetul ăsta inconfundabil, mecanic, rugos și într-o oarecare măsură nerafinat, a cilindrilor orizontal opuși. Este o mare bucurie, o mare plăcere și o mare onoare să mergi cu aceste mașini care au făcut istorie, pentru că 911 a fost un etalon și încă este a mașinilor sport. Chiar și acest exemplar vechi de 40 de ani a luat Golful ăla o piatră. Mă, o să-și rupă cauciucul. Ferry Porsche a avut un vis. A căutat mașina sport perfectă, nu a găsit-o, așa că a construit-o. Întâi cu 356 și apoi cu 911. Astăzi, acum 60 de ani, s-a lansat 911 sau mai pe românește 901 transformat în 911. În aceste zile cât am fost în Germania am condus 6 modele Porsche 911 din muzeul Porsche. M-am suit pe acoperișul unei catedrale. Am făcut degustare de oțet. Am aflat și am văzut cum se restaurează mașinile Porsche.
am fost la o cramă și am fost la o stație meteorologică. Aceste evenimente Porsche Heritage se întâmplă o dată la 2 ani și sunt recunoscător Porsche România pentru ocazie. Mulțumesc lui Dumnezeu că am avut vremea care trebuie și vă mulțumesc vouă că sunteți alături de mine în fiecare clip. La mulți ani Porsche, la mulți ani Porsche 911, încă 60 de ani de 911 vă garantez eu că o să fie și încă 75 de ani de Porsche, vă garantez eu că nepotul meu va fi acolo să-i vadă. Din Germania, mașini cu Luci Popa se încheie. Vă mulțumesc!